treia și ne vom ocupa despre un subiect care este în strânsă legătură cu celelalte două părți, respectiv cum și pentru ce ne rugăm. Dacă Dumnezeu a stabilit totul dinainte, oare se merită să mai ne rugăm? În această seară, fratele Edi va încerca să ne răspundă la această întrebare și, așa cum v-am spus și datele viitoare, datele trecute, puteți să veniți cu întrebări, cu lucruri care nu vi se par clar la finalul acestui studiu și putem să clarificăm. Edi, oui. peut commencer. Bună seara. Bună seara. Nous avons vu une première fois la souveraineté de Dieu. Am văzut la început suveranitatea lui Dumnezeu. Une deuxième fois la question du libre arbitre. În al doilea studiu ne-am interesat asupra liberului arbitru și predestinarea. Et maintenant que nous avons compris que Dieu est souverain de toutes choses, și acum când am înțeles că Dumnezeu este suveran peste toate lucrurile, et que nous n'avons pas de libre arbitre, mais de libre choix, și că noi nu avem liber arbitru și avem alegere liberă, maintenant on peut se poser la question, à quoi ça sert de prier? Putem să ne punem acum următoarea întrebare. La ce ne ajută să ne rugăm? Donc, ceux qui prendront la vidéo en replay ici, je leur suggère de regarder les deux premières avant, mais ce n'est pas indispensable. Cei care se vor uita la acest studiu în replay sunt încurajați să se uite la primele două studii, deși aceasta nu este indispensabil. Voilà. Donc, nous avons vu dans les deux études précédentes am observat în primele două studii anterioare que Dieu était souverain, că Dumnezeu este suveran sur les hommes, asupra oamenilor, sur Satan, asupra lui Satan, sur la vie et la mort, asupra vieții și asupra morții et sur les éléments naturels. și asupra naturii, elementelor din natură. Il est totalement souverain de toutes choses. El este suveran peste toate lucrurile. Dieu a un plan de toute éternité. Am văzut de asemenea că Dumnezeu are un plan bine stabilit încă de la început. Son plan est parfait. Planul este perfect. Et son plan s'est totalement réalisé comme prévu dès le début à la perfection. Și planul lui s-a realizat pe deplin în conformitate cu planul pe care el l-a stabilit încă de la crearea lumii. Donc je renvoie vers la première étude. Și puteți să vă uitați și să vedeți primul studiu. Bon, depuis la chute, încă de când omul a căzut în păcat, l'homme n'a pas de libre arbitre. Omul nu a avut liber arbitru. Il est mené par la loi du péché qui agit dans ses membres, comme dit l'apôtre Paul. El este condus de legea păcatului care lucrează în membrele, în mădularele sale. Tous ses faits et gestes sont gérés par l'inconscient. Toate acțiunile și atitudinile lui sunt administrate de inconștient. Et son conscient ne fait que tenter de justifier ses choix. Și conștientul său nu face altceva decât să încerce să justifice alegerile sale. Au travers de tout ce qui lui arrive, Dieu conduit chaque homme sans distinction. În funcție de ceea ce ni se întâmplă și de fiecare situație, Dumnezeu conduce pe fiecare om fără deosebire. Et il amène chacun à se trouver en état d'équilibre émotionnel à un moment précis de sa vie, ou à plusieurs moments. Și el aduce pe toți oamenii la un moment dat într-o stare de echilibru emoțional la un anumit moment. Ça veut dire que toutes les tensions de peur, de douleur, de joie, de plaisir, de frustration, de satisfaction, d'injustice, de délice, etc., s'annulent dans leur effet inconscient à un moment précis. Asta înseamnă că toate tensiunile de teamă, dureri, bucurii, plăceri, frustrări, satisfacții se vor anula reciproc în efectele lor inconștiente. Et le moment précis que Dieu choisit est un moment d'un choix responsable devant l'offre de salut que Dieu donne à tous. Și momentul de alegere precis este un moment
de responsabilitate în fața ofertei de mântuire pe care Dumnezeu o dă tuturor oamenilor. Ça, c'est pour les inconvertis. Aceasta este pentru cei care nu și-au predat viața Domnului, cei nemântuiți. Et pour les enfants de Dieu, Însă, în ceea ce privește copiii lui Dumnezeu, Dieu nous amène à des moments d'un choix responsable devant l'offre de sanctification et d'édification. Dumnezeu ne aduce în fața unei alegeri responsabile, în fața ofertei de sfințire. Ce qui prouve bien que Dieu est souverain sur tout homme. Ceea ce face să înțelegem că Dumnezeu este suveran asupra tuturor oamenilor. Et là, je renvoie vers notre deuxième étude sur la prédestination et le livrable. Și putem să aflăm mai multe dacă ne uităm în al doilea studiu pe care l-am avut săptămâna trecută, despre predestinare și liber arbitru. Dieu a un plan parfait qui s'est parfaitement réalisé dans le détail. Dumnezeu are un plan perfect care se împlinește până la cel mai mic detaliu. Alors, on peut se poser la question de pourquoi prier? Atunci ne putem pune întrebarea, dar de ce să ne mai rugăm? Pour nos bien-aimés? Pourquoi? Pentru cei dragi ai noștri, de ce nu? Pour une guérison, par exemple, Pentru o vindecare, de exemplu. puisque Dieu a tout prévu depuis le début. Pentru că dacă Dumnezeu a prevăzut totul de la început, oare se mai merită? Pour un travail? Pentru un loc de muncă. Pourquoi prier? De ce să ne rugăm și pentru ce să ne rugăm? Nous allons lire un passage dans Éphésiens chapitre 6, des versets 10 à 13. Eddie, juste une petite question, je pense que tu n'as pas la dernière version. La toute dernière que je t'ai envoyée. Il y a des petites choses que j'ai corrigées. Ah, longueur. La toute dernière que j'ai envoyée aujourd'hui. Je coupe et je remets l'autre. Ok, oui. Îmbrăcați-vă cu toată armătura lui Dumnezeu ca să puteți ține piept împotriva uneltirii diavolului, căci noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva căpetenilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva duhurilor răutății care sunt în locurile cerești. De aceea, luați toată armătura lui Dumnezeu ca să vă puteți împotrivi în ziua aceea și să rămâneți în picioare după ce veți fi biruit totul. Là, nous nous exhorte à tenir. În acest text, Domnul ne îndeamnă să rămânem în picioare. Il nous donne le moyen Și El ne dă și mijloacele necesare. dans les versets qui suivent. În versetele care urmează, citim următoarele. Stați gata, dar, având mijlocul încins cu adevărul, îmbrăcați cu platoșa neprihănirii, având picioarele încălțate cu râvna Evangheliei păcii. Pe deasupra tuturor acestora, luați scutul credinței cu care veți putea stinge toate săgețile arzătoare ale celui rău. Luați și coiful mântuirii și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Faceți în toată vremea, prin Duhul, tot felul de rugăciuni și cereri. Vegheați la aceasta cu toată stăruința și rugăciune pentru toți sfinții. Il nous donne une armure complète. Alors, nous n'allons pas étudier l'armure. Domnul ne dă aici o armură completă. Nu o să studiem aceasta în această seară, Mais nous allons la survoler rapidement. dar o să aruncăm o privire foarte rapidă asupra armurii creștinului. Et nous allons commencer par le verset 13. Și vom începe cu versetul 13 din Efeseni 6. Luați toată armătura lui Dumnezeu. Donc, nous avons l'armure complète. Noi avem armura completă. Et ce qui est remarquable, c'est que toute l'armure était réalisée ou recouverte de cuir. Însă, ceea ce este interesant de știut este că toată armura, toate elementele constituente ale armurii au fost confecționate sau acoperite cu piele. Et le cuir est fait de peau qui nécessite la mort d'un animal. Comme les premiers vêtements que Dieu a fait à Adam et Ève, il a fallu un sacrifice, et ce n'est qu'au travers du sacrifice de Jésus-Christ que l'on peut revêtir toutes ces armes.
Și atunci, cum toate elementele din armura creștinului sau din armura respectivă erau acoperite cu piele, deci erau făcute din piele, aceasta implica moartea unui animal. Așa cum Dumnezeu a făcut primele haine pentru Adam și Eva, a fost nevoie de un sacrificiu. Și reținem că numai prin jertfa lui Iisus Hristos putem îmbrăca aceste arme. Et maintenant, nous allons au dernier verset. Și acum vom merge la versetul 18 din Efeseni 6. Faceți în toată vremea, prin Duhul, tot felul de rugăciuni și cereri. Vegheați la aceasta cu toată stăruința și rugăciune pentru toți sfinții. La prière n'est pas mentionnée comme faisant partie de l'armure du chrétien. Ceea ce este interesant este că rugăciunea nu este menționată ca și făcând parte din armura creștinului. On nous dit de prier en tout temps. Ni se spune să ne rugăm în toată vremea, în tot timpul. En grec, pas kairos. În limba greacă, pas kairos. Pas, qui veut dire n'importe quel, Pas care vrea să semnifice și semnifică orice, de toutes sortes, de orice fel, toutes choses, toate lucrurile, comme dans 1 Corinthiens 10 et Colossiens 3. așa cum regăsim în 1 Corinteni 10:31. Et le mot kairos désigne un moment favorable, propice, désigné. Și cuvântul desemnează un timp favorabil, de bun augur, un timp desemnat. Ça veut dire que la prière doit être la disposition continuelle dans laquelle le chrétien doit vivre et combattre. Asta înseamnă că rugăciunea trebuie să fie dispoziția continuă în care creștinul trebuie să trăiască și să lupte. Avec une entière persévérance, c'est la traduction de pas proscarteresis. Cu aceeași perseverență și cu toată stăruința, cuvânt care în greacă se reprezintă sub forma pas pascatoreisis. Pas, on a déjà vu. Pas, l-am văzut deja. Et la deuxième partie qui veut dire assiduité, constance. Și a doua parte a expresiei înseamnă perseverență constantă. Mais aussi un fort attachement. De asemenea, poate fi tradus și ca un atașament foarte puternic. C'est un apax, ça veut dire qu'il n'est utilisé qu'un seul endroit ici. Acest cuvânt este folosit sub această formă doar în acest verset. Donc il faut le regarder de très près. Deci trebuie să ne uităm foarte atent la acest cuvânt. La première partie, c'est pros, Prima parte a cuvântului este pos, qui veut dire à l'avantage de, care înseamnă are avantajul avec, cu, près de, lângă, en considération de, luând în considerare. donc tout ça en considération de cartereo. Toate acestea cuvântului cartereu, Qui veut dire être constant care cuvântul acesta înseamnă a fi constant et être ferme, se montrer ferme. sau a se arăta ferm. Mot utilisé cartereo qu'une seule fois, Din nou un cuvânt folosit o singură dată. dans Hébreux 11, 27. Și acesta îl găsim în Evrei 11:27. Prin credință a părăsit el Egiptul fără să se teamă de mânia împăratului, pentru că a rămas neclintit ca și cum ar fi văzut pe cel ce este nevăzut. Et cartereo vient de kratos, Și cartereo vine de Kratos, vine de la Kratos, qui veut dire force souveraine, care poate însemna forță suverană, une réalisation du pouvoir. o realizare a puterii. Il n'est pas suffisant pour le chrétien de connaître l'ennemi ni de se revêtir de la meilleure armure qui soit. Deci nu este suficient pentru creștini să cunoască inamicul și nici să îmbrace cea mai bună armură posibilă. Cela est sans efficacité si le soldat ne possède pas la force nécessaire pour faire face à l'ennemi en utilisant ses armes. Asta înseamnă că este ineficient pentru soldatul care nu are puterea de a înfrunta adversarul folosindu-și armele. Et en réalité, c'est la prière qui est la puissance cachée derrière l'armure.
Și, în realitate, rugăciunea este puterea ascunsă în spatele armurii sale. La prière est l'expression de notre attachement à Dieu en restant constamment près de lui pour sa gloire, en considération de son dessein en toutes choses, son plan de toute éternité. Reținem că rugăciunea este expresia atașamentului nostru față de Dumnezeu, rămânând în permanență lângă El pentru gloria Lui, în considerarea scopului Său în toate lucrurile. Puisqu'en fait, on exprime le fort attachement, Exprimăm un atașament foarte puternic, la constance, perseverență constantă, notre proximité avec lui, apropierea de Domnul pour sa gloire et pas la nôtre, pentru gloria Lui și nu pentru gloria noastră, en considération de son plan à lui, pas de notre plan à nous. în considerarea scopului Său și nu a scopurilor noastre, En toutes choses, în toate lucrurile, en tenant ferme rămânând statornici pour tenir ferme. pentru a putea să rămânem fermi. Et pour la victoire. Și toate acestea pentru victorie. La prière se fait sous 3 axes. Rugăciunea se realizează, se face după 3 axe. La prière, Rugăciunea, la louange lauda et l'adoration. și închinarea. Alors la prière, c'est le verbe prier. Rugăciunea este verbul a se ruga Dans la définition biblique, c'est aussi plaire. și în definiția biblică este și înseamnă și a plăcea, poate fi tradus și prin a plăcea, Plaire à Dieu, bien sûr. evident, a place lui Dumnezeu, Vouloir, a vrea, demander, a cere, souhaiter, a dori, s'impatienter aussi. a fi nerăbdător. La louange, elle, c'est remercier Dieu pour son action, pour ce qu'il fait. Lauda înseamnă a mulțumi lui Dumnezeu pentru acțiunea sau pentru acțiunile lui. Et alors, hier, ce qu'il a fait, Pentru ceea ce a făcut el ieri, aujourd'hui, ce qu'il est en train de faire, pentru astăzi, ceea ce realizează, ceea ce se întâmplă în momentul prezent et demain, ce qu'il va faire. și pentru ceea ce va face mâine. Parce que tout ce qu'il fait est parfait. Pentru că tot ce face Dumnezeu este perfect. L'adoration, c'est glorifier Dieu pour ce qu'il est. Închinarea înseamnă a-L glorifica pe Dumnezeu pentru ceea ce este El. La prière sous ces 3 axes devrait être l'élément essentiel et le plus important dans notre vie de chrétien. Și reținem că rugăciunea, sub cele 3 axe ale sale, ar trebui să fie elementul esențial și cel mai important din viața noastră a fiecăruia care este copil al lui Dumnezeu. Dans Matthieu 9:38. Matei 9:38 spune așa: rugați dar pe Domnul secerișului să scoată lucrători la secerișul lui. Regardons bien ce verset. Haideți să ne uităm cu atenție la acest verset. Quelle est notre mission? Care este misiunea noastră? Prier. Să ne rugăm. La clé du problème missionnaire. Cheia problemei misionare. La prière Rugăciunea et non l'action. și nu acțiunea. La réponse au problème missionnaire Răspunsul la problema misionară n'est pas la solution du bon sens, nu este soluția de bun simț, n'est pas le secours médical, nu este ajutorul medical, n'est pas la civilisation ou l'éducation, nu este nici civilizația sau educația ni même l'évangélisation. și nici măcar evangelizarea. Bien sûr, ça ne veut pas dire qu'il ne faut rien faire, mais l'essentiel est la prière. Bineînțeles, asta nu înseamnă că nu trebuie să stăm cu mâinile în sân, însă ceea ce este important este rugăciunea. Parce que, en réalité, la clé du problème missionnaire est entre les mains de Dieu, qui a tout Pentru prévu. că, în realitate, cheia problemei misionare este în mâinile lui Dumnezeu.
La réponse, c'est la prière. Răspunsul este rugăciunea. Lisons Jean chapitre 11, verset 42. Citim Ioan 11:42. Cuvântul Domnului spune așa: totdeauna mă asculți, dar vorbesc astfel pentru norodul care stă împrejur, ca să creadă că tu m-ai trimis. Donc c'est Jésus qui parle à Dieu et qui prie. Aici este vorba despre Domnul Iisus Hristos care vorbește Tatălui. Regardons ce texte de près. Haideți să ne uităm mai în detaliu la acest verset. Jésus dit, j'ai parlé. Domnul Iisus spune, vorbesc. Le verbe grec epo, Verbul grec este epo, qui veut dire donner une réponse. care înseamnă a da un răspuns. Donc, j'ai donné une réponse à cause de la foule. Deci, Domnul Iisus a dat un răspuns datorită mulțimii, pentru că mulțimea era în jurul lui. Jésus pouvait affirmer que sa prière était toujours exaucée. Iisus putea să afirme că rugăciunea sa era întotdeauna îndeplinită, Parce que sa prière était toujours une réponse à Dieu. pentru că rugăciunea sa era întotdeauna un răspuns dat lui Dumnezeu. Réponse à ce que le Père lui avait dit durant ses temps de prière avec lui, ses temps personnels. Răspuns la ceea ce îi spusese Tatăl pe parcursul timpului său de rugăciune cu el. Luc chapitre 6, verset 12. Luca, capitolul 6, versetul 12, spune așa: în zilele acelea, Iisus s-a dus în munte să se roage și a petrecut toată noaptea în rugăciune către Dumnezeu. Matthieu chapitre 6, verset 6. În Matei 6, cu versetul 6, citim următoarele: ci tu, când te rogi, intră în odăița ta, încuieți ușa și roagă-te Tatălui tău care este în ascuns, și Tatăl tău care vede în ascuns îți va răspăti. Le verbe prier est la traduction de proseuche. Verbul a se ruga este traducerea grecescului preuzece, qui vient du verbe proseukomai. care vine de la verbul grecesc prozeukomai, Il vient de deux racines. care provine la rândul său din două rădăcini. Pros, Pros, à l'avantage de, envers, en considération de, on l'a vu tout à l'heure, l-am văzut mai devreme, et eukomai, și eukomai, demander à Dieu quelque chose. a cere lui Dumnezeu ceva. Mais il est conjugué à la voix moyenne ou passive-déponente en grec. Însă acest verb este foarte bine de observat că în greacă este conjugat la diateza medie sau pasiv deponent. C'est une conjugaison très spéciale en grec, Este o conjugare foarte specifică în limba greacă, puisqu'elle décrit une action qui apparaît comme réalisée activement par la personne concernée, alors que celle-ci est portée à le faire par une action plus profonde. care descrie o acțiune care pare să fie efectuată în mod activ de către persoană atunci când, de fapt, persoana respectivă este înclinată să o facă printr-o acțiune mai profundă. Ça veut dire que c'est le temps qui est utilisé pour exprimer l'expression du Saint-Esprit en nous qui fait monter en nous une prière. Asta înseamnă că este timpul care permite să exprimăm faptul că este Duhul Sfânt care ne îndeamnă și ne conduce să ne rugăm. Et d'ailleurs, tous les verbes prier sont conjugués à la voix moyenne ou passive-déponente. Și de altfel, toate verbele rugăciune sunt conjugate la diateza medie. Et ensuite, il y a le temps de conjugaison. Iar ulterior este timpul conjugării. Ici, dans Matthieu 6, le premier verbe est conjugué au présent du mode subjonctif. În versetul din Matei, capitolul 6, versetul 6, verbul a se ruga este conjugat la timpul prezent al modului subjonctiv. Subjonctif en grec, c'est le mode de la probabilité, de la possibilité. L'action décrite peut ou non se produire en fonction des circonstances. Modul subiectiv în greacă este modul de probabilitate și posibilitate. Asta înseamnă că acțiunea descrisă poate sau nu să se producă în funcție de circumstanțe. Ça veut dire que Dieu ne nous dit pas de prier toujours. Asta înseamnă că
nu trebuie să ne rugăm poate în continuu, à chaque instant qui passe, la fiecare secundă. mais aux moments opportuns, nous Însă, în momentele oportune, putem să ne rugăm. voilà. Pour l'homme naturel, Pentru omul natural, la prière n'est pas du tout rentable. rugăciunea nu este profitabilă. C'est perdre son temps. Este oarecum o pierdere de timp. La prière est même une absurdité. Rugăciunea poate fi considerată chiar o absurditate. Il faut bien reconnaître que, du point de vue du sens commun de l'homme de la raison, prier est stupide. Trebuie să recunoaștem că din punctul de vedere al pur și simplu bunului simț, rugăciunea este o prostie. Mais attention, Însă, totuși, trebuie să fim foarte atenți. ce n'est pas la prière qui nous rend aptes à des œuvres plus grandes, Nu rugăciunea ne face capabili de lucrări mai mari. elle est l'œuvre plus grande. Ea este lucrarea cea mai mare. Et si Dieu nous conduit à agir, nous agirons, bien sûr. Și dacă Dumnezeu ne va conduce să acționăm, noi vom acționa. Nous considérons la prière comme un exercice rationnel de nos facultés spirituelles pour nous préparer au travail de Dieu. Trebuie să vedem rugăciunea ca pe un exercițiu rațional al facultăților noastre spirituale pentru a ne pregăti pentru lucrarea lui Dumnezeu. Mais selon l'enseignement de Jésus-Christ, la prière est la mise en œuvre en moi du miracle de la rédemption. Însă, în conformitate cu învățătura Domnului Iisus Hristos, rugăciunea este punerea în aplicare în mine a miracolului mântuirii. Et grâce à l'action permanente de Dieu, elle produit la prière, donc chez les autres, le même miracle. Și datorită acțiunii permanente lui Dumnezeu, ea produce la alții aceeași minune. C'est en réponse à la prière que les fruits sont donnés. Roadele sunt date ca răspuns la rugăciune. Et n'oublions jamais que cette prière se fonde sur l'agonie du Rédempteur et pas la nôtre. Și să nu uităm niciodată că această rugăciune se bazează pe agonia Mântuitorului și nu pe a noastră. La prière, c'est le combat. Rugăciunea este o luptă. Quelles que soient les circonstances dans lesquelles Dieu nous place, notre devoir est de prier. Indiferent de circumstanțele în care ne așează Dumnezeu, datoria noastră este să ne rugăm. Ne nous laissons jamais aller à penser des choses Să nu ne lăsăm niciodată pradă gândului, ça c'est le casque du salut qui nous protège. și aici ne putem gândi la coiful mântuirii care ne protejează. Donc, n'acceptons pas ces pensées, je ne sers à rien là où je suis en ce moment. Să nu acceptăm gândul care poate veni și care poate suna cam așa. Sunt inutil în locul unde sunt momentan. Il est évident que nous ne pouvons servir à quelque chose là où nous ne sommes pas. Este evident că nu putem servi la ceva acolo unde nu suntem. Quel que soit le lieu ou le hasard des circonstances par lesquelles Dieu nous a conduits, prions, crions à lui sans cesse. Oricare ar fi locul unde ne-a condus Dumnezeu prin, să spunem așa, șansa circumstanțelor, să ne rugăm, să strigăm către El fără încetare. Parce que si je pense que là où je suis, je ne sers à rien, Pentru că dacă eu mă gândesc că acolo unde sunt, practic nu sunt util, sunt fără folos, ça veut dire que je pense que Dieu n'a pas réussi à me conduire. poate însemna pe undeva că oarecum Dumnezeu n-a reușit să mă conducă acolo unde El dorea. Ça veut dire quoi? Que je suis plus fort que Dieu? Asta poate să însemne pe undeva că eu sunt mai puternic decât Dumnezeu, mai inteligent decât Dumnezeu? Non, Dieu est souverain sur ma vie. Nu. Dumnezeu este suveran chiar și asupra mea. Dieu est souverain. Dumnezeu este suveran. Tout ce qu'il fait est parfait. Tot ceea ce El face este perfect. Et Dieu prend soin de ses enfants. Și nu uităm că Dumnezeu are grijă de copiii Săi. L'importance d'un domaine vital est représentée par le vocabulaire qui s'y réfère.
Importanța unui domeniu vital este reprezentată de vocabularul care face referință la el. Chez les pygmées, par exemple, Pentru pigmei, de exemplu, leur subsistance dépend des arbres qui les entourent, ils vivent en forêt. supraviețuirea lor este foarte dependentă de copacii din jurul lor. Ils ont 15 mots pour désigner la couleur marron. Găsim 15 cuvinte în limbajul lor pentru a desemna culoarea maro. Parce qu'en fonction de la couleur du tronc d'arbre, Pentru că în funcție de culoarea trunchilor de arbori, ils savent s'ils peuvent monter dessus ou pas, ei știu dacă pot să se urce în acel pom sau nu, s'il y aura du gibier dedans ou pas, dacă vor găsi anumite lucruri care le caută în acel copac sau nu, si c'est un lieu dangereux ou pas. dacă este un loc periculos sau nu. Beaucoup de choses dépendent de la couleur des arbres. Foarte multe lucruri depinde de culoarea arborelor. Maintenant, prenons un exemple chez les Inuits. Haideți să ne uităm acum la eschimoși. Leur subsistance dépend de la neige qui les entoure. Supraviețuirea lor depinde de zăpada care îi înconjoară. Ils ont 50 mots différents pour désigner le mot neige. Eschimoșii dispun de 50 de cuvinte pentru a defini cuvântul zăpadă. Je vous les ai mis ici. Le aveți pe toate traduse aici. Alors, on ne va pas les lire. Nu o să le citim pe toate. Dans la parole de Dieu, il s'y trouve 15 mots différents en hébreu et en grec pour parler de la prière. Acum, dacă ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, găsim 15 cuvinte diferite în ebraică și greacă pentru a vorbi despre rugăciune. La prière est à l'esprit Rugăciunea este pentru Duh, ce que le mouvement est au corps, ceea ce este mișcarea pentru corp, ce que le souffle est à la poitrine. sau ceea ce este respirația pentru piept. Elle est la manifestation de la vie. Ea, rugăciunea, este manifestarea vieții. Un corps inerte est mort. Un corp inert este mort. Une poitrine sans souffle est inanimée. Un piept fără suflare este neînsuflețit. Un esprit sans prière est un esprit détaché des conditions spirituelles de son existence. Un duh fără rugăciune este un duh desprins de condițiile spirituale ale existenței sale. C'est la prière qui donne aux armes de l'armure toute leur efficacité. Rugăciunea este cea care dă armelor din armură toată eficiența lor. La ceinture de vérité, Centura adevărului, la cuirasse de la justice, platoșa neprihănirii, le casque du salut, coiful mântuirii, les chaussures du zèle, râvna Evangheliei, le bouclier de la foi scutul credinței et l'épée de l'esprit. și sabia Duhului. Ne sont efficaces que par la prière. Aceste arme nu sunt eficiente decât prin rugăciune. Ne seront utiles que si nous prions. Ele, armele respective, nu vor fi utile numai atunci când ne rugăm. Alors, regardons quelques mots pour la prière. Haideți să ne uităm asupra câtorva cuvinte referitoare la rugăciune. Le mot pour prier, Cuvântul pentru a se ruga, palal, palal, în ebraică, qui veut dire intervenir, se jeter soi-même au milieu d'eux. care poate însemna, în primul rând, a interveni, a se arunca în mijlocul. Toujours utilisé au radical itpael, Conjugat la radicalul itpael, qui veut dire qu'on fait quelque chose qui nous revient, c'est quelque chose qui est en nous et qu'on agit en nous en réalité. ceea ce înseamnă că sunt anumite lucruri care ne revin, adică acționăm în noi. Indique une action réciproque. Și indică și o acțiune, poate exprima și o acțiune reciprocă. C'est-à-dire qu'on est dans quelque chose qui va vers Dieu et de Dieu qui nous répond. Este ceva de genul care merge spre Dumnezeu, da? Și Dumnezeu ne răspunde nouă. Sur les 15 mots pour prière, Despre cele 15 cuvinte care privesc rugăciunea, il n'y en a que un pour prier.
este unul singur pentru a se ruga. Tous les autres, c'est louange et adoration. Celelalte 14 reprezintă laudă și închinare. Donc là, nous avons un mot, yada, Avem un alt cuvânt, iada, qui veut dire louer, care vrea să spună a lăuda, mais qui veut aussi dire jeter à terre, abattre. care vrea să spună și de asemenea arunca la pământ, a doborî. Nous avons le verbe hanan, Avem de altfel verbul ranan, qui veut dire louer, care înseamnă a lăuda, a triumfa, mais qui veut aussi dire triompher et vaincre. care poate însemna de asemenea și a învinge. Nous avons le mot shabach, Avem un alt cuvânt care este shabach, qui veut dire louer, care înseamnă mais a qui veut, lăuda, mais qui veut aussi dire apaiser, calmer. dar care vrea să poate însemna și a liniști sau a calma. Nous avons le verbe halal, Avem un alt cuvânt care este verbul alal, qui veut dire louer, care înseamnă a lăuda, mais qui veut aussi dire entreprendre et transpercer, frapper. dar care vrea să însemne și a întreprinde, a străpunge, a lovi. Nous avons le verbe tovda, Găsim de altfel verbul toda, qui veut dire louer, care vrea să însemne a lăuda, mais qui veut aussi dire confession. dar care înseamnă și mărturisire. Nous avons le verbe zeker, Regăsim iarăși verbul zecher, qui veut dire louer, care înseamnă a lăuda, qui veut dire aussi mémoire, souvenir. dar care poate însemna și memorie sau amintire. Et nous avons des mots pour adorer. Și avem și cuvinte pentru a adora. Nous avons par exemple le mot shahav, Ca de exemplu cuvântul shahav, qui veut dire adorer, care vrea să spună adora mais qui veut aussi dire abattre. și care poate să spună și a dărâma. Nous avons le verbe atar, Regăsim verbul atar, qui veut dire adorer, care vrea și care înseamnă a adora, mais qui veut aussi dire encens, odeur agréable. dar care poate de asemenea să însemne și tămâie, miros. Lisons 2 Samuel, chapitre 22, verset 4. În 2 Samuel 22 cu versetul 4 găsim scris următoarele. Eu strig, lăudat să fie Domnul și sunt izbăvit de vrăjmașii mei. Acum noi în traducerea română avem puțin diferit. Le verbe louer ici est la traduction de halal. Cuvântul lăudat este traducerea cuvântului din ebraică alal. Ça veut dire qu'on peut traduire par Asta înseamnă că putem să traducem și prin loué soit l'Éternel, lăudat să fie Domnul, parce qu'il transperce. pentru că El traversează. Voilà, loué soit l'Éternel et je suis délivré de mes ennemis, parce qu'il est Lăudat transperce. să fie Domnul și sunt izbăvit de vrăjmașii mei. La victoire s'acquiert dans la louange et l'adoration. Reținem că victoria se câștigă în laudă și închinare. La prière n'est pas le combat. Rugăciunea nu este lupta. La prière est un dialogue avec Dieu. Rugăciunea este un dialog cu Dumnezeu. Le combat se passe dans la louange et l'adoration. Lupta se dă în laudă și în închinare, în adorare adusă lui Dumnezeu. Pourtant, l'intercession, normalement, n'intervient que dans une petite partie de notre temps de prière. În ceea ce privește mijlocirea, nu are loc decât într-o mică parte din timpul nostru de rugăciune. Ça veut dire que si je passe 15 minutes à prier, Asta înseamnă că dacă eu petrec 15 minute să mă rog, je devrais avoir 1 minute de prière, ar trebui să am 1 minut de rugăciune, 12 minutes de louange 12 minute de laudă et 2 minutes d'adoration. și 2 minute de adorare. Très souvent, c'est l'inverse. Foarte des este posibil să fie invers. Mais alors, comment intercéder? Dar cum trebuie să mijlocim atunci?
Prenons Éphésiens chapitre 6, le verset 18. În Efeseni 6:18 citim așa: faceți în toată vremea prin Duhul tot felul de rugăciuni și cereri, vegheați la aceasta cu toată stăruința și rugăciune pentru toți sfinții. Ici, en tout temps, est l'expression pas kairos, comme nous avons vu. Expresia în toată vremea, deja l-am văzut, pas kairos în greacă. Ce qui signifie littéralement un moment à part, dans un instant privilégié avec Dieu. C'est vraiment une parenthèse de notre temps. Ceea ce poate însemna un moment, un timp aparte, într-un moment privilegiat cu Dumnezeu. Le jeûne, par exemple, peut être un moment privilégié avec Dieu. Postul poate să fie, de exemplu, un moment privilegiat, un moment aparte pentru și cu Dumnezeu. Le jeûne est un moment pour écouter Dieu. Postul este disponibilitatea noastră de a asculta pe Dumnezeu. Assimilable à une période de tension physique. Asimilabil sau asemănător unei perioade de tensiune fizică. Puisque le corps humain produit des quantités plus importantes d'adrénaline quand nous sommes en jeûne. Pentru că atunci, în perioadele de tensiune fizică, corpul uman produce cantități mai mari de adrenalină. Et qui se transforme, cette adrénaline, en adénochrome. Iar această adrenalină se transformă în adrenocrom. Et l'adénochrome diminue l'apport des sens. Iar adrenocromul diminuează, reduce contribuția simțurilor. Et donc, on peut dire que ça permet de libérer l'esprit qui n'est plus sous contrainte des sens. Asta ne ajută să înțelegem că în acest caz Duhul nostru este eliberat de efectele simțurilor, de tentațiile noastre care le avem ca și oameni. Ça veut dire que le jeûne est une sorte de silence qu'on impose au corps et à l'âme pour écouter ce que Dieu veut nous dire. Asta înseamnă că postul este un fel de liniște impusă trupului și sufletului pentru a asculta ceea ce Dumnezeu vrea să ne spună. En relisant les différents passages de l'Ancien Testament et du Nouveau Testament qui parlent du jeûne et de la prière, Bun, am revenit după o mică problemă tehnică, se pare că s-a luat curentul la Mioveni, deci suntem din nou în direct. Edi, on peut répondre. c'est parti. Nous avons vu que l'intercession n'intervient que dans une petite partie de notre temps de prière. Deci am văzut că mijlocirea nu are loc decât într-o mică parte din timpul nostru de rugăciune. Et nous nous sommes posé la question de comment intercéder. Și atunci ne putem pune întrebarea, dar cum să mijlocim? Nous avons lu Éphésiens 6, 18. Noi am citit deja Efeseni 6:18 și mai reamintim, faceți în toate acestea, în toată vremea, prin Duhul, tot felul de rugăciuni și cereri, vegheați la aceasta cu toată stăruința și rugăciune pentru toți sfinții. Et nous avons vu, donc dans ce texte, il nous dit de prier en tout temps par l'Esprit, par N. Și am văzut că noi ne putem ruga conform acestui verset prin Duhul. Le N implique une action en mouvement qui part d'un point et qui va vers un autre point par étape. Și în greacă este cuvântul N, care implică o acțiune în mișcare pornind de la un punct și mergând spre un obiectiv construit în timp și spațiu. Donc, en tout temps, ce sont des
petits instants avec Dieu et donc d'instant en instant, on avance dans l'écoute. Și asta înseamnă că sunt momente mici cu momente mici care se construiesc și prin aceasta ne apropiem de Dumnezeu. Et quand on dit par l'esprit, cela peut aussi désigner la glossolalie. Și când vorbim prin Duhul, aceasta se poate referi și la glosolalie. Alors la glossolalie, qu'est-ce que c'est? Dar ce este glosolalie? La glossolalie correspond à l'ouverture consciente et volontaire de notre inconscient. Glosolalia poate fi definită ca ceva care corespunde deschiderii conștiente a inconștientului nostru. En laissant par la foi le Saint-Esprit prendre la main. Lăsând prin credință Duhul Sfânt să preia comanda. Alors, ce serait long à expliquer, ce n'est pas le sujet de ce soir. Această afirmație este destul de complexă, ne va lua mult timp dacă vrem să o explicăm. Nu vom explica în această seară. Nous allons juste insister sur par la foi. Și vom insista doar prin credință. Sachant que le mot foi n'existe pas dans l'Ancien Testament. Dacă ne uităm în cuvânt, în Biblie, cuvântul credință nu există. Il existe 3 mots qui sont traduits par foi. Există 3 cuvinte care sunt traduse prin credință. Le premier mot, émettre. Sebi, poți să dai microfonul că se aude. Ok. Le premier mot, émettre, Primul cuvânt, emet, qui est une disposition extérieure. este o dispoziție exterioară. Le deuxième mot, emun, Al doilea cuvânt, emun, confiance qui permet de s'engager. încredere care îți permite să te angajezi. Et le troisième mot, emuna, qui est une disposition intérieure. Și al treilea cuvânt pentru credință este emuna, care înseamnă dispoziție interioară. Alors, je vais expliquer très rapidement les 3 mots. Voi încerca să explic foarte repede cele 3 cuvinte. Emuna, c'est l'écoute. Emuna înseamnă a asculta, ascultare. Je fais rentrer de l'information en moi. Nu fac altceva decât să accept ca informația să pătrundă în mine. Emun, c'est je sors de l'information de moi. Emun înseamnă că eu nu fac altceva decât să iasă informație din mine. Et émettre, c'est une action. Și emet este o acțiune. Qui veut dire, émettre veut dire vrai, donc c'est une action qui est vraie. Care vrea să spună o acțiune care este adevărată. Et qui est vraie parce qu'elle est conforme à ce que j'ai écouté et à ce que j'ai dit. Și această acțiune este adevărată pentru că ea este în concordanță cu ceea ce eu am ascultat, ceea ce a intrat în mine și ceea ce am scos din mine. La foi, c'est 3 axes. Credința înseamnă 3 axe. J'écoute, Ascult, je parle, vorbesc j'agis. și acționez. La foi se décompose à tous les niveaux. Credința se regăsește aproape la toate nivelurile, avec des implications différentes, bien sûr. cu implicații diferite, evident. Par exemple, De exemplu, dans un couple, într-un cuplu, într-o familie, il faut parler, trebuie să vorbești, écouter, trebuie să asculți mais je parle parce que je suis écouté și eu vorbesc pentru că sunt ascultat et j'écoute parce que je sais que quand je parle, je suis écouté. și ascult pentru că atunci când eu vorbesc sunt ascultat. Et j'agis en fonction de ce que nous avons dit ensemble dans le couple. Și acționăm sau acționez în funcție cu ceea ce noi am discutat în familie. La vraie relation s'établit sur 3 axes. Adevărata relație se stabilește pe cele 3 axe. Ça se décompose aussi avec mes collègues de travail. Evident că se descompune, da, și poate fi și în cadrul colegilor de lucru, la serviciu. Je parle sur le projet sur lequel nous travaillons.
eu vorbesc despre proiectul sau despre ceea ce noi lucrăm, j'écoute mes collègues sur le sujet, ascult colegii mei în ceea ce privește subiectul respectiv et nous agissons conformément à ce que nous avons échangé. și vom acționa în funcție cu ceea ce noi am discutat și am decis. La foi avec Dieu est du même ordre. Credința în Dumnezeul nostru este cam de același fel. Je parle, je prie, Vorbesc, mă rog j'écoute și ascult. et j'agis Și, evident, acționez, dans le plan de Dieu. conform cu planul lui Dumnezeu. Et donc, si je prends dans la prière, le fait, c'est une action, le fait de prier, c'est que mon corps est en action, donc je parle, je bouge mes lèvres, mon corps agit. Și când mă gândesc la rugăciune, ceea ce înseamnă acțiunea este că eu vorbesc, adică buzele mele se mișcă. C'est pour ça que Anne, quand elle priait pour Samuel, bougeait des lèvres. Și de aceea, Ana, când se ruga pentru Samuel, ea își mișca buzele. Son corps était aussi dans la prière. Corpul ei era de asemenea implicat în rugăciune. Emun, on pourrait l'associer au souffle et à la parole, ce qui sort. Emun îl putem asocia respirației și cuvântului care iese. Et Emuna pourrait être une intention profonde qui va venir de l'esprit d'ailleurs. Și emuna poate să reprezinte foarte bine intenția profundă de a transmite ceva. Bon, on pourrait faire une soirée complète sur la foi. Evident, doar câteva idei am putea să facem o seară doar asupra acestui subiect. Donc, on a l'action, Deci avem actul, la parole, avem cuvântul la pensée qui vient de l'esprit et qui est l'écoute. și avem gândul care vine de la Duhul Sfânt și știm că suntem ascultați. Qui correspond à un engagement du corps, Acțiunea corespunde angajamentului corpului, facem ceva. à un engagement de l'âme Cuvântul vizează sufletul et un engagement de l'esprit. și gândul este un angajament al Duhului. La prière est un engagement corps, âme, esprit. Rugăciunea este un angajament în corp, în suflet și în Duh. Et quand on parle en langue, tout seul dans sa chambre, Și cum sunt, de exemplu, unii, așa cum Apostolul Pavel vorbea în limbi, on dit au Saint-Esprit, je te laisse gérer mon inconscient. este ca și cum ai spune Duhului Sfânt, te las să administrezi inconștientul meu. Et ça, c'est l'action de la ceinture de vérité. Și asta este acțiunea centurii adevărului. Alors, on va faire un tout petit résumé sur l'action de la ceinture de vérité. Haideți să facem un scurt rezumat asupra centurii adevărului. Nous allons prendre 2 Corinthiens chapitre 10, verset 5. Dacă ne uităm în 2 Corinteni 10 cu versetul 5, găsim scris următoarele. Noi răsturnăm izvodirile minții și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu și orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. Nous sommes invités à laisser toutes nos pensées venir à la conscience afin de les accepter ou de les rejeter en toute lucidité. Il faut que tout soit amené à la lumière de Dieu. Aceasta nu este altceva decât o invitație de a lăsa toate gândurile noastre să ajungă la conștiință pentru a le accepta sau respinge în toată luciditatea. On va lire Genèse chapitre 3, les versets 9 et 10. Și dacă ne uităm în Geneza 3, versetul 9 și 10, găsim scris așa. Dar Domnul Dumnezeu a chemat pe om și a zis, unde ești? El a răspuns, ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică pentru că eram gol și m-am ascuns. Depuis la chute, l'homme se cache. Încă de la început, de când omul a căzut în păcat, a început să se ascundă. Il refoule ses joies, ses pulsions, ses colères au nom de conventions sociales. Se cache. Își reprimă bucuriile, impulsurile, furiile și toate acestea în numele convențiilor și regulilor sociale.
Alors, c'est ce que Freud appelle la libido, ou l'élan vital, ou l'émotion profonde de Bergson, volonté profonde de Ferrière. Ceea ce libido numește impulsul sau emoția profundă a lui Bégoudon. À la chute, l'homme a perdu sa liberté de conscience. În momentul în care omul a căzut în păcat și a pierdut libertatea de conștiință. Liberté de conscience, c'est conscient. Libertatea de conștiință înseamnă conștient. Mais il y a aussi l'inconscient. Dar există și inconștientul. Ce que nous avons vu, c'est que Dieu, dans son amour, nous a préservés de la destruction en mettant le conscient et l'inconscient. Și am văzut că Dumnezeu, în dragostea sa, ne-a pus conștient și inconștient pentru a ne feri de foarte multe lucruri rele care ni se putea întâmpla lăsând starea în care eram înainte. Alors, on peut représenter cela avec un iceberg, avec une partie immergée qu'on ne voit pas et une partie émergée qu'on voit. Putem să facem o reprezentare grafică a unui iceberg și avem două părți. Partea care este în apă și nu se vede și partea de deasupra care se vede. Avec le conscient qui est la partie immergée qu'on voit. Și asociem conștientul părții care este vizibile. Et l'inconscient, la partie que l'on ne voit pas, qui est invisible. Și inconștientul este partea care nu o vedem, este partea care este invizibilă. Dans les profondeurs de notre être s'imbriquent nos sentiments, nos attaches secrètes, nos complexes d'infériorité ou de supériorité, notre égoïsme, notre volonté propre, nos désobéissances, nos haines, nos envies, etc. Și acum, dacă este să fim sinceri, în adâncul ființei noastre se împletesc sentimente, legăturile secrete complexe de inferioritate, de superioritate, propria voința noastră, egoismul nostru, neascultările noastre, evident, și poftele noastre. C'est ce qu'Ésaïe appelle le cœur brisé. Ceea ce Isaia numește o inimă zdrobită. Dans Ésaïe 61. Și dacă ne uităm în Isaia 61 cu versetul 1, găsim scris următoarele. Duhul Domnului Dumnezeu este peste mine, căci Domnul m-a uns să aduc vești bune celor nenorociți. El m-a trimis să vindec pe cei cu inima zdrobită și să vestesc robilor slobozenia și prinșilor de război izbăvirea. Donc, notre inconscient, dans notre inconscient, entre notre inconscient et notre conscient, il y a ce qu'on appelle un barrage moral. Între inconștientul nostru și conștientul nostru există o barieră morală. Et ce qu'on appelle barrage moral, en fait, ça désigne l'ensemble des règles ou des préceptes relatifs à la conformation de l'action humaine aux mœurs et aux usages de notre société. Ce qu'il faut faire, on n'a pas le droit de faire, et ce qu'il faut absolument pas faire ou faire. Ok, și bariera morală o putem explica ca fiind ceva ce desemnează setul de reguli sau de principii legate de conformarea acțiunii umane la obiceiurile și cutumurile unei societăți date. Et au plus profond de notre inconscient, il y a des pulsions refoulées. Și în profundul inconștientului nostru sunt impulsuri care sunt oarecum refulate. Et ce refoulement est inconscient. Și această represiune, această refulare este inconștientă. Et on a des pulsions qui deviennent conscientes et qui sortent parfois. Și avem impulsuri care devin conștiente și din când în când ies la suprafață. Et une pulsion qui devient consciente peut être réprimée. Și un impuls care a devenit conștient poate fi reprimat. Ça veut dire traité. Asta înseamnă analizat. Et on peut être délivré. Și putem să fim eliberați. Mais tant qu'elle est refoulée inconsciemment, on ne peut rien faire. Însă atâta timp cât este sub represiune, nu putem niciodată să ne eliberăm de el. Donc lisons Matthieu chapitre 4, versets 18 et 19. În Matei 15, versetul 18 și 19 găsim scris următoarele. Dar ceea ce este din gură vine din inimă și aceea spurcă pe om, căci din inimă ies gândurile rele, uciderile, preacurviile, curviile, furtișagurile, mărturile mincinoase, hulele. Toute personne honnête et vraie sait que ce qui est dit là est vrai. Orice persoană care este onestă și cinstită știe aceasta.
On peut comparer cette nature pervertie qui est en nous à de la boue qui se dépose au fond d'un lac. Putem compara această natură pervertită, păcătoasă, stricată, cu noroiul care se depune pe fundul unui lac. Et donc, comme une pierre qui touche la boue au fond du lac, trouble l'eau, les épreuves, les difficultés, les contrariétés qui nous assaillent, provoquent en nous de mauvaises réactions. Și ca și cum o piatră care atinge noroiul, cade pe noroiul din fundul lacului și turbură apa, încercările, dificultățile, supărările care pentru noi ne atacă și provoacă reacții negative în noi. Ce n'est pas la pierre qui salit l'eau, Nu este piatra care murdărește apa, c'est au fond de l'eau qu'il y a quelque chose de sale. ci este vorba despre fundul apei care este acolo, este ceva murdar. Et ce ne sont pas les circonstances extérieures qui nous salissent, Și nu sunt circumstanțele exterioare care ne murdăresc pe noi, mais nos pulsions remontent de la nature de péché qui est en nous. și repulsiile noastre, da, ies din natura noastră păcătoasă, din profundul nostru. Quand c'est ce qui se passe, la psychanalyse de Freud préconise la vengeance. Într-un astfel de caz, psianaliza lui Freud pledează pentru răzbunare. Alors ça, on trouve ça dans l'ouvrage Malaise dans la civilisation de Freud. Și aceasta o putem găsi în referința care este citată. L'Ancien Testament dit autre chose. Vechiul Testament ne spune un alt lucru. Il parle de la vérité. Ne vorbește despre adevăr. Lévitique, chapitre 17, versets 18 et 19. Levitic 19, 17 și 18. Să nu urăști pe fratele tău în inima ta, să mustri pe aproapele tău, dar să nu te încarci cu un păcat din pricina lui, să nu te răzbuni și să nu ți necați pe copiii poporului tău, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Eu sunt Domnul. S'il y a un refus de reconnaître la vérité, În cazul refuzului de a recunoaște adevărul, alors il y a un conflit ouvert. atunci avem un conflict care este deschis. Le Nouveau Testament, lui, Noul Testament nous parle de la vérité dans l'amour, ne vorbește despre adevăr în dragoste. avec soi-même d'abord, În primul și în primul rând, cu mine însumi, pour aimer son prochain comme soi-même. să îmi iubesc aproapele ca pe mine însumi. Donc, nous avons vu que l'intercession n'intervient que dans une petite partie de nos prières, Deci am văzut că mijlocirea nu intervine decât într-o mică părticică a timpului nostru de rugăciune. et qu'on se pose une question, mais pourquoi intercéder puisque Dieu a tout déterminé, tout prévu depuis le début? Și evident ne putem pune iarăși întrebarea, dar de ce să mijlocim de vreme ce Dumnezeu a stabilit totul și El știe absolut totul? Disons Romains chapitre 12, verset 20. Deci, citim Roman 12 cu 20. Dimpotrivă, dacă este foame vrășmașului tău, dă-i să mănânce. Dacă este sete, dă-i să bea. Căci dacă vei face astfel, vei grămădi cărbune aprinși pe capul lui. Alors, le mot charbon est la traduction de anthracas. Cuvântul cărbuni înseamnă anthracas din greacă. Alors, anthracas, charbon préparé. C'est-à-dire qu'on a des charbons, on a préparé un barbecue, on a préparé des charbons, et quand ils sont prêts, on les prend et on les met dans un brasier. Și asta înseamnă ceva de genul că atunci, ca și atunci când vrem să pregătim un grătar, luăm cărbunii, îi pregătim, sunt pus gata și atunci suntem pregătiți să dăm drumul la foc. Et regardez bien, parce que anthracas, avec, ici nous avons un petit accent, ça s'appelle un esprit, et là nous avons un autre accent, un autre esprit. Et le deuxième mot, ça veut dire brasier de charbon. Și ne uităm la aceste cuvinte care sunt relativ foarte asemănătoare, diferența se face cu semnul care este deasupra primei litere. În prima înseamnă cărbune pregătit, scos din flacără, deci cărbune care este făcut, gata, este fabricat, și în al doilea vorbim despre foc de cărbune. Dans la Bible, le mot porte les deux accents en même temps. Ceea ce este surprinzător este că în Biblie găsim cele două accente care sunt suprapuse pe prima literă.
C'est comme si on superposait deux mots, Este ca și cum am suprapune cele două cuvinte. comme si on superposait des charbons préparés Ca et și des cum am charbons suprapune cărbunii care sunt pregătiți et un brasier en cours. și un cărbune care arde. Alors ensuite, tu amasseras sur sa tête soreuo, Mai departe, spune, vei grămădi cărbuni, qui veut dire amasser, deci a îngrămădi sau grămădi înseamnă a strânge, a aduna, ou amener quelqu'un à prendre conscience de ses nombreux péchés. sau a face pe cineva conștient de numeroasele lui păcate. Donc quand on agit comme c'est écrit, on va amener la personne à réaliser sa nature de péché. Și dacă acționăm așa cum este scris în Cuvântul lui Dumnezeu, nu vom face altceva decât să aducem persoana în punctul în care să-și realizeze și să-și conștientizeze greșelile și starea de păcat. Lisons Proverbes 25, 21 et 22. În Proverbe 25, 21 și 22 găsim următoarele. Dacă este flămând vrăjmașul tău, dă-i pâine să mănânce. Dacă este sete, dă-i apă să bea. Căci făcând așa, aduni cărbune aprinși pe capul lui și Domnul îți va răsplăti. Nous avons la même phrase. Avem aproape aceeași frază. Et charbons ardents, ici, la traduction du mot hébreu, Și gehalim, aici, cărbunii aprinși este traducerea în ebraică a cuvântului jehshlam, qui veut dire tisons qui servent à allumer un feu. care înseamnă tăciuni care folosesc la aprinderea focului. Et le verbe amasser ici, roter, Și cuvântul aduni reprezintă traducerea din ebraică a cloteh, qui veut dire arracher le feu qui est à l'intérieur. și înseamnă a smulge focul care este în interior. Et Dieu te récompensera, shalom, Și Dumnezeu te va răsplăti, adică shalom în ebraică, qui désigne un cœur consolé, restauré, qui est accompli. care face referire la o inimă consolată, restaurată, care este împlinită. Et il y a un petit mot qui n'est pas traduit à la fin, qui est lac, Și este un cuvânt care nu este tradus și care îl găsim în ebraică, și anume cuvântul lac, qui veut dire message déterminé, délivré par un envoyé. care înseamnă mesaj determinat transmis de un trimis. Et il n'y a pas, et l'Éternel te récompensera, il n'y est pas dans le texte en hébreu. Est-ce que tu peux répéter? Et l'Éternel te récompensera, le te n'y est pas dans le texte en hébreu. Și cuvântul Domnul te va răsplăti, cuvântul te nu există în ebraică. Ça veut dire, et l'Éternel enverra un message déterminé par un envoyé. Și asta înseamnă că Domnul, Dumnezeu, va trimite un mesaj printr-un trimis. Et shalom est conjugué au radical piel. Și shalom este conjugat la radicalul piel. Le radical piel est un intensif actif. Și radicalul piel, așa cum l-am mai văzut, este un activ intensiv. Alors, je vais donner un exemple. Si je dis couper en morceaux, Și vă dau un exemplu și anume, a tăia în bucăți. si je le prends au radical piel, Și dacă eu îl iau pentru radicalul piel, ça veut dire réduire en miettes. asta înseamnă a face bucățele, a face finituri. Au radical piel, ça veut dire que l'action est menée jusqu'au bout dans le moindre détail. La radicalul piel înseamnă că acțiunea este dusă până la final în cele mai mici detalii. Et il est conjugué au mode imparfait. Și este conjugat la modul imperfect. Ça veut dire que c'est un processus continu qui se répète et qui dure tout le temps. Asta înseamnă că este vorba despre un proces continuu care se repetă și durează pentru eternitate, în tot timpul. Dieu n'agit pas par à-coup. Dumnezeu nu acționează cu, să spunem așa, lovitură și după aia mai așteaptă și altă lovitură și altă lovitură. Il agit en continu, tout le temps. Dumnezeu nu acționează în discret, Dumnezeu acționează în continuu. Et le verbe roter, Și verbul crote, amasser, est conjugué au mode participe actif.
A aduna este conjugat la modul participativ, Ce qui veut dire en amassant sur sa tête. care vrea să zică adunând peste capul lui. Donc tout ce que tu fais pour ton ennemi, Deci tot ceea ce faci tu pentru vrăjmașul tău ce sont des tisons qui, en les amassant sur sa tête, seront des messages de la part de Dieu. este doar următorul lucru. Adunând pe capul lui, nu face altceva decât să aduni mesaje din partea lui Dumnezeu pe capul lui. En réalité, În realitate, nous sommes des collaborateurs avec lui dans son plan. noi nu suntem altceva decât colaboratori cu el în planul său. Dieu a un plan Dumnezeu are un plan et il nous invite à agir avec lui. și ne cheamă să lucrăm împreună cu el. Alors, nous avons le cerveau Haideți să ne uităm puțin asupra creierului nostru, avec deux hémisphères. cu cele două emisfere. L'hémisphère gauche Emisfera stângă, qui gère les détails, la logique, l'effort, le langage, l'analyse et la mémoire auditive. care administrează detaliile, logica, efortul, limba, analiză, memoria auditivă. Et nous avons l'hémisphère droit Și avem emisfera dreaptă, qui gère tout ce qui est globalité, intuition, création, émotion, artistique, mémoire visuelle. care este responsabilă de globalitate, intuiție, creativitate, emoții, aspecte artistice sau memoria vizuală. L'hémisphère gauche concerne tout ce qui fait appel à ce qu'on appelle en science aux croyances. Emisfera stângă este tot ceea ce face apel la credințe. Et l'hémisphère droit gère tout ce qui fait appel au sens. Și emisfera dreaptă este tot ceea ce face referire la simțurile noastre. Alors, nous savons que la conscience est le résultat d'un réseau parallèle qu'on appelle les neurones miroirs. Noi știm că conștiința este rezultatul unei rețele paralele, neuronii în oglindă. Et la conscience, ce réseau miroir, s'appuie sur les croyances. Și conștiința, această rețea în oglindă, se bazează pe credințe. Et chaque expérience que nous faisons modifie les réseaux et les circuits neuronaux. Și fiecare experiență schimbă rețelele și circuitele neuronale. Et les expériences, elles, s'appuient sur les sens. Și experiențele, fiecare experiență se bazează pe simțuri. Et à chaque expérience, on modifie, on altère notre réseau parallèle. Și la fiecare experiență modificăm rețeaua noastră paralelă. La psychologie sociale Psihologia socială nous dit que si on a un système de croyances fort, ne spune că dacă avem un sistem puternic de credințe, alors il y a de la clarté mentale. atunci noi avem claritate mentală. Il y a une très bonne conscience sociale. Avem o foarte bună conștiință socială. Il y a une excellente autorégulation. Există o foarte bună autoreglare. Et nous vivons dans le présent, c'est-à-dire dans le bonheur. Și noi trăim în prezent, adică în fericire. Si nous avons un système de croyances faible ou affaibli, Dacă noi avem un sistem de credințe slab sau unul care este slăbit, alors nous avons une confusion mentale. atunci suntem caracterizați de o confuzie mentală, Nous devenons individualistes, devenim individualiști, nous nous identifions à d'autres, mais nous ne sommes pas nous-mêmes. noi ne identificăm cu alte persoane, dar nu suntem noi înșine, Et nous aurons tendance à vivre dans le passé, c'est-à-dire être nostalgique, ou dans l'avenir, c'est-à-dire être angoissé. și avem tendința să trăim fie în trecut nostalgic, cum eram eu când eram mai mic, sau în viitor ce o să fiu eu când o să trec de această perioadă și o să reușesc să progresez. Remarque très importante, Dieu s'est manifesté par la parole. Dumnezeu s-a manifestat prin cuvânt, Pas par les miracles. nu prin minuni. Dieu met en garde contre la vue. Dumnezeu trage un semnal de alarmă în ceea ce privește vederea. Dans le jardin d'Éden, Ève vit que l'arbre était bon à manger.
În grădina Edenului, Eva a văzut că arborele, pomul cunoștinței binelui și răului, era bun, plăcut de privit și bun de mâncat. La volonté, Voința c'est ce qui donne la prépondérance dans les conflits. este ceea ce dă o preponderență atunci când avem conflicte, într-un conflict. On fait confiance à ce que l'on voit ou on fait confiance à ce que l'on a entendu de la parole de Dieu? Avem încredere în ceea ce am văzut sau avem încredere în ceea ce am auzit de la ceilalți sau de la celălalt? La foi vient de ce qu'on entend. Credința vine din ceea ce am auzit. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Și ceea ce auzim vine din cuvântul lui Dumnezeu. Aujourd'hui, nous recherchons des expériences. Astăzi, în vremea de astăzi, noi căutăm experiențe. Mais en réalité, en courant après les expériences, Însă, în realitate, alergând după experiențe, nous détruisons notre système miroir, notre conscience. noi ne distrugem conștiința și sistemul nostru în oglindă. Chaque expérience est comme un tison qui met le feu. Fiecare experiență este ca și cum ar fi ceva care aprinde focul Et qui va attiser les sens. și care va aprinde simțurile Et qui va détruire la conscience. și care va distruge conștiința. Mais tout est préparé par Dieu. Însă totul este pregătit de Dumnezeu. C'est un sujet de louange. Este un subiect de laudă pe acesta. Et par la prière, nous allons transporter chaque tison et le mettre du côté excitant Și prin rugăciune nu vom face altceva decât să transportăm fiecare element care aprinde de cealaltă parte. et du côté excitant, on va le passer du côté chaleur et lumière. Și din partea, să spunem, care este excitantă, îl trecem de partea care înseamnă căldură și lumină. Et ainsi, on va amasser des charbons ardents sur la tête de nos ennemis. Și prin aceasta nu facem altceva decât să adunăm cărbuni aprinși asupra capului vrăjmașilor noștri. Et renforcer son système de croyance. Și să ne întărim sistemul nostru de credințe. Et amener à avoir la conscience de son état. Și a ajunge în stadiu să ne dăm seama de conștiința noastră, de starea noastră. C'est ce que nous dit l'apôtre Paul quand il nous parle des charbons ardents. Ceea ce ne spune Apostolul Petru când ne vorbește de cărbuni aprinși. Pour savoir que demander, Pentru a ști ce să cer, lisons Matthieu chapitre 26 et verset 42. haideți să citim Matei 26, 42. S-a depărtat a doua oară și s-a rugat zicând: Tată, dacă nu se poate să se îndepărteze de la mine paharul acesta fără să-l beau, facă-se voia ta. Nous avons une partie de la phrase qui exprime le désir personnel de Jésus. Avem o parte a acestei fraze care exprimă dorința personală a Domnului Isus. Mais ce désir est soumis à sa volonté personnelle. Dar această dorință este supusă voinței lui Dumnezeu. Et Jésus a basculé l'expérience forte en croyance forte. Și Domnul Iisus Hristos n-a făcut așa decât să ducă de cealaltă parte experiența puternică în credință puternică. Je vais donner deux exemples, deux témoignages courts mais clairs. O să vă dau două exemple, două istorioare. C'est un témoignage donc d'un homme qui était chef de gang. Este vorba despre o persoană care a fost șeful unei bande de gangsteri, qui avait beaucoup d'argent, care avea foarte mulți bani, mais qui vivait d'une famille déchirée. însă care venea dintr-o familie destrămată. Et un jour, il s'est attaché à un petit garçon. Și la un moment dat s-a atașat de un mic băiețel Dans la rue, qui était dans la rue. care era în stradă.
Et il s'est engagé à lui payer des études pour qu'il ait une vie meilleure. Și și-a luat angajamentul ca să-i plătească studiile pentru ca acest băiețel să aibă o viață mai bună. Et un jour, le petit garçon Și într-o zi, băiețelul mic lui a dit qu'il voulait lui faire un cadeau aussi. i-a spus că vrea să-i dea un cadou celui care îi plătea studiile. Et il lui a donné un carton d'invitation à une réunion dans une église. Și i-a dat un card pe care era o invitație la o biserică. Il a d'abord refusé, Prima dată, cel mai în vârstă a refuzat mais le petit garçon en a pleuré, il était triste. și băiețelul a început să plângă și era foarte trist. Alors pour faire plaisir au petit garçon, il a dit qu'il allait y aller. Atunci, pentru a îi face și a fi pe placul micuțului, a zis că o să se ducă. Donc, il est venu chercher le petit garçon avec sa belle voiture de sport. A venit să îl ia pe cel micuț cu mașina lui foarte scumpă, sport, Et sur la route, și în drum, un camion a percuté sa voiture. un camion a intrat în mașina lui. Sa voiture n'était plus utilisable. Mașina nu mai era, nu mai putea fi utilizată. L'homme a dit au petit garçon, ben, on ira une autre fois. Șeful de gangster a spus, asta este, o să mergem altă dată. Mais le petit garçon lui a dit, non, Băiețelul micuț a spus, nu, tu as beaucoup d'argent, on va prendre un taxi. tu ai foarte mulți bani, vom lua un taxi. Alors ils ont appelé un taxi. Deci i-au chemat un taxi Ils sont partis en taxi. și au plecat să meargă mai departe în taxiu. Et un bus a écrasé le taxi. Și încă o dată un autobuz intră în acel taxiu în care erau ei. Il n'y a pas eu de mort ni de blessés. N-au fost nici morți, nici accidentați, însă mașina a fost distrusă, taxiul. Mais le petit garçon lui a dit, on appelle un autre taxi. Și mai departe, băiețelul a spus, știi ce? O să sunăm un alt taxiu. Et ils sont partis avec le taxi. Și au plecat cu al doilea taxiu. Et le taxi, le moteur a cassé. Și în drum spre biserică, motorul acestui taxiu s-a stricat. Alors le petit garçon a dit, on va prendre encore un autre taxi. Și atunci băiețelul a spus, știi ce? Nicio problemă. O să mai chemăm un alt taxiu. Et sur la route, le taxi a eu un accident. Și din nou, în drum spre biserică, ultimul taxiu a avut și el un accident. Alors le petit garçon a dit, on va prendre encore un autre taxi. Și micuțul băiețel a spus încă o dată, nicio problemă, vom chema un alt taxiu. Mais là, le gangster a attrapé peur. Și atunci, șeful de bandă criminală a început să-i fie frică. Parce qu'il s'est dit, il y a quelque chose qui n'est pas normal. Și a început să spună, ceva este ciudat, ceva nu-i normal în toată această poveste. Et ils sont arrivés à l'église. Și în cele din urmă au ajuns la biserică. Et quand il est rentré dans l'église, Și când a intrat în biserică, il y a eu une parole de Dieu pour lui. a primit un cuvânt din partea Domnului. Il s'est converti immédiatement. Și a predat viața Domnului. Et il a reconnu plus tard Și a recunoscut mai târziu que c'est Dieu qui avait conduit tous les accidents. că Dumnezeu a stabilit toate accidentele Pour qu'il soit dans un état de compréhension, de se dire, il y a quelque chose de puissant. pentru ca el să ajungă într-un stadiu în care să își spună este cu totul și cu totul ceva ciudat și Dumnezeu l-a pregătit să ajungă în această stare să înțeleagă planul lui Dumnezeu. Et cet homme qui n'avait peur de rien Și această persoană care nu era teamă de nimic a compris qu'il devait être dans la crainte devant Dieu. a înțeles că trebuie să fie cu teamă față de Dumnezeu. Toutes ces circonstances montrent que c'est Dieu qui avait un plan. Ça ne servait à rien de prier pour qu'il n'y ait pas d'accident. Toată această istorioară ne arată foarte clar că Dumnezeu are un plan și poate de multe ori ne întrebăm oare de ce să mai te rogi pentru accidente, să te ferească Domnul. Un autre témoignage que j'ai pu voir, moi, A doua istorioară pe care eu am văzut-o și vreau să vă povestesc, en Amérique centrale, în America Centrală il y a des gangs. sunt grupuri de bandiți. L'un des gangs s'appelle le gang de la mort.
Una dintre aceste grupuri se numește banda morții. Et ils ont des tatouages sur tout le visage Ei sunt tatuați de tot pe față, et des messages sataniques et diaboliques. cu mesaje satanice și diabolice. On ne peut pas sortir du gang Nu putem să ieșim din această bandă si on est mort. fără ca să nu fim mort. Sauf Doar cu excepția si on se convertit à Jésus-Christ. dacă se convertește la Domnul Iisus Hristos. Mais à ce moment-là, Însă când ajungi aici, il y a des membres du gang qui suivent le nouveau converti. sunt anumiți membri ai benzii respective care îi urmăresc pe cei care s-au convertit. Et s'il ne marche pas dans la sanctification, Și dacă nu merge pe drumul drept al sfințirii, il le tue. îl omoară. Deux jeunes se convertissent. Doi tineri s-au convertit. Deux jeunes du gang de la mort. Avec des Est-ce que tu as tatouages. répété? Deux jeunes du gang de la mort avec des tatouages. Doi tineri din această bandă a morții. Ils marchent avec Dieu et ils prennent leur baptême. Ei merg cu Domnul și se botează. Et le gang de la mort est invité à assister au baptême. Și cei care făceau parte din această bandă au fost invitați să participe la botezul celor doi. C'est peut-être le seul dimanche où l'église était devant et qu'il y avait beaucoup de place derrière. Este, de fapt, probabil singura duminică în care biserica toate era în față și nu mai era niciun loc în spate. Les deux jeunes ont rendu témoignage au micro. Cei doi tineri și-au depus mărturia la microfon. Et ensuite, ils sont passés dans les eaux du baptême. D'abord le premier, Și ulterior au trecut în apa botezului, mai întâi primul, un deuxième témoignage. deci a doua istorioară. Il s'agit de deux jeunes appartenant à un gang de appelé le gang de la mort. Vorbește despre doi tineri care aparțineau unei bande de oameni răufăcători care se numeau Banda Morților. Ça se situe en Amérique centrale où je suis déjà allé. Și istorioara s-a întâmplat în America Centrală, unde fratele Eli deja a fost. Ces jeunes du gang de la mort sont tatoués sur tout le visage. Acești aparținători acestei bande sunt tatuați din cap până în picioare. Au tatuaje inclusiv pe față, avec des messages diaboliques, sataniques, terribles. cu mesaje diabolice și chiar satanice. Deux jeunes se sont convertis. Doi dintre acești membri acestei benzi s-au convertit. Ils sont allés à l'église Au fost la biserică et un jour, ils ont voulu prendre leur baptême. și într-o zi s-au decis să se boteze. Et ils ont invité tout le gang de la mort le jour du baptême. Și au invitat pe toți membrii bandei la botezul lor. Donc ce jour-là, tous les chrétiens étaient à l'avant et il y avait plein de place derrière. În acea zi, datorită prezenței acestor bandiți, toată biserica s-au dus pe rândurile din față. Este prima dată când s-au ocupat toate locurile din față în biserica respectivă. Les deux jeunes ont rendu témoignage au micro, l'un après l'autre. Cei doi tineri și-au depus mărturia la microfon în față Et ensuite, le premier a pris son baptême. și au început prin botezarea primului. Donc, il a été plongé dans l'eau. A fost scufundat în apă Et quand il est ressorti de l'eau, și când a ieșit din apă, il n'avait plus aucun tatouage. nu mai era niciun tatuaj, nu mai avea niciun tatuaj. Stupeur dans toute l'église. Teamă și freamăt în toată biserica. Le deuxième jeune était pressé d'aller prendre son baptême. Al doilea tânăr care era convertit și aștepta să se boteze, era chiar foarte grăbit să intre și el în apă. Il est allé dans les eaux du baptême.
A intrat în apa botezului, Il était plongé dans les eaux du baptême. a fost scufundat în apă, Il est ressorti des eaux du baptême. a ieșit din apă Et il avait encore tous ses tatouages. și el avea toate tatuajele pe el. Dans l'église, il a commencé à y avoir du bruit. În biserică au început ca oamenii să șușotească, să fie un zgomot. Et plusieurs commençaient à dire que celui-là n'était peut-être pas converti. Și anumite persoane au început să șușotească spunând, este foarte posibil ca al doilea să nu fi fost convertit în totalitate. Les deux amis pleuraient tous les deux. Cei doi prieteni plângeau împreună. Le pasteur ne savait plus que faire. Păstorul bisericii nu știa ce să mai facă. Et les deux jeunes ont prié ensemble. Cei doi tineri s-au rugat împreună. Et ensuite, ils sont venus au micro. Și ulterior s-au dus la microfon amândoi. Et celui qui avait encore les tatouages Și cel care avea încă tatuajele pe față a pris la parole. a luat cuvântul Et il a dit, și a spus, Dieu nous a révélé, Dumnezeu ne-a revelat, à mon ami et à moi, mie și prietenului meu, nous appeler à être des témoins că vrea și ne-a chemat să fim martorii lui. et avec mes tatouages, Și cu tatuajele mele, je serai le témoin de ce que mon ami était. eu voi fi martorul acolo unde erau și unde sunt prietenii mei din bandă. Et mon ami sans ses tatouages Și prietenul meu, fără tatuaje, care a scăpat de tatuaje, sera le témoin de ce que Dieu peut faire dans une vie. va fi martorul a ceea ce Dumnezeu poate să facă dintr-unul ca mine. Ça ne servait à rien de prier pour qu'il n'ait plus ses tatouages. Nu servește la nimic să te rogi pentru cel care avea tatuajele să scape de ele. Dieu avait un plan. Dumnezeu a avut un plan Et à l'écoute de son plan, și ascultând planul lui, alors on peut vraiment agir pour sa gloire. atunci putem să acționăm pentru gloria lui. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu știe.